Ce se va întâmpla în noul episod din Rană la inimă? Va găsi Ferit pe ucigașul tatălui său. Ce se va întâmpla între Aisha și Ferit? Va lua Yaman totul de la Sancaxade. Va ajunge Hande din nou la închisoare. Începe dragostea dintre doamna Azade și domnul Shahin. Toate și mai multe acum în acest videoclip. Înainte de a trece la videoclipul nostru, dacă doriți ca Aisha și Ferit să aibă un copil și să nu plece niciodată, nu uitați să distribuiți videoclipul nostru. În timp ce Aisha stătea la bunicul ei, neștiind totul, Shahin Bey a fost nevoit să-și schimbe planurile. În special refuzul lui Elif și îndrăgostirea lui Mirza de Aisha l-au determinat pe Shahin Bey să-și schimbe planurile. În timp ce toată lumea l-aștepta pe Aisha în ziua anunții, Shahin Bey l-a dus pe Aisha la operație prin oamenii săi. Totuși, în ultimul moment, Mirza a venit și l-a salvat pe Aisha cu o scuză. Shahin Avc a fost șocat să-l vadă pe Aisha, exact când îl lua pe Elif. După toate acestea, Shahin Avc va trebui să-și schimbe încă o dată planurile. Atât de mult încât munca lui Aisha va fi mult mai grea după căsătoria ei cu Ferit. Prin urmare, singurul remediu al lui Elif va fi ca Aisha să consimtă să-și doneze riniul de la sine. Pentru că Mirza era îndrăgostită de Aisha, nu a permis să-i fie îndepărtat riniul fără acordul ei. L-a predat lui Ferit pe Aisha cu propriile sale mâini. Și așa, în timp ce avea loc o nuntă frumoasă, a apărut tatăl lui Ferit, Adnan Bey. Toată lumea a fost foarte alarmată când Adnan Bey a venit la nuntă și s-a prăbușit la pământ. După aceea, a vrut să se trezească și să spună tuturor despre relația ei cu Yaman. Cu toate acestea, cunoașterea acestei situații l-ar împiedica pe Yaman să-și pună în aplicare planurile. Faptul că Hande este în planuri este cel mai mare lucru care încurcă lucrurile. Pentru că Hande este o persoană hotărâtă să distrugă tot ceea ce va împiedica implementarea acestor planuri. De aceea se va întâlni cu Adnan și îl va ucide pe Adnan înainte de a spune toate faptele familiei sale. Deci se crede că Adnan s-a sinucis după moartea sa, mai ales din cauza căderii emoționale pe care o trăise recent. Adevărul va apărea treptat. Deci Hande îi va spune lui Yaman doar că ea l-a ucis pe Adnan. Ferit va încerca să-l găsească pe ucigașul tatălui său. Moartea lui Adnan îi va întrista foarte mult întreaga familie. Cu toate acestea, chiar dacă sunt deosebit de certați, îl va supăra mai mult pe Azade. Dar timpul vindecă totul. În ultimul episod, când a apărut Shahin Avc și i-a dat inelul lui Azade și l-a ținut de mână, a fost semnalul că o nouă iubire ar putea începe. Acum, odată cu moartea lui Adnan, nu există niciun obstacol pentru ca această iubire să înceapă. Crezi că va începe o dragoste între Azade și Shahin Bey? Spune ce? Acum să vedem împreună ce s-a întâmplat în ultimul episod. Yaman nu este mort și este dus la spital. Între timp, Ferit și familia lui au venit să-l ceară pe Aisha. Tocmai când Azade Ham l-a vrut pe Aisha, Mirza a venit și a spus că ne-am gândit că nu-l dăm pe Aisha. Toți sunt șocați deodată. Cu toate acestea, Shahin Bey a acceptat fără tragere de inimă să-l dea pe Aisha. Scopul lui este să arate bine lui Aisha. Apoi se pun inelele și are loc ceremonia de logodnă. Toată lumea este foarte fericită. Când Yaman este dus la spital, Betul merge la spital și află despre starea lui. Yaman a fost lovit de o mașină și a avut o comoție cerebrală. După ce Betul a vorbit cu medicul, telefonul lui Yaman sună și Hande sună. Totuși, Betul deschide și spune că Yaman nu mai poate ajuta și închide pe fața lui Hande. Între timp, ceremoniile de logodnă ale lui Ferit și Aisha s-au încheiat. Cu toate acestea, Mirza nu renunță să se ocupe de Ferit. De data aceasta, Ferit stă liniștit și între timp vine Aisha. Aisha afirmă că nu vrea să pună capăt fericirii lor, mai ales în fața a ceea ce se spune în jur. Ferit îl sărută pe Aisha și o părăsește pe Adana. Între timp, Shahin Bey a înțeles sentimentele lui Mirza pentru Aisha. De aceea, Shahin Bey spune la telefon că nu vor continua cu Mirza. Când Azade se întoarce la conac, îl vede pe Adnan în dormitorul său. Adnan este infiltrat în dormitorul lui. Azade îi cere furios lui Adnan să plece. În timp ce se ceartă, poliția vine și spune că Yaman a avut un accident. Ferit și Sinan părăsesc imediat conacul și merg la spital să-l vadă pe Yaman. Între timp, la spital, poliția vine la Yaman și ia declarația. Persoana care l-a lovit pe Yaman este soția lui Betul.
Cu toate acestea, Yaman le spune poliției că nu a văzut persoana care l-a lovit. Ferit și Sinan vin la spital și îi urează lui Yaman o recuperare bine meritată. Apoi Adnan vine după el și îl vede pe Yaman. Chiar dacă este pe picioare, se întâlnește cu Ferit și îl întreabă cum a decurs logodna. Între timp, Ferit își invită tatăl la nuntă. Sinan este foarte supărat pe această situație. Adnan le mulțumește și pleacă. Între timp, Aisha stă lângă Shahin Afk, fără să știe de capcanele pregătite pentru ea. Shahin Afk vrea să-și pună în practică planurile lui Aisha în ziua nunții. Aisha se ocupă și de amintirile mamei sale. Între timp, Bedia sosește și ei continuă să vorbească. Ferit îi vine în minte Aisha și se întreabă de ce nu l-a sunat. Își ia imediat telefonul și o sună pe Ferit. Aisha este alarmată când Ferit spune că Yaman a avut un accident. Totuși, o are cu el pe Bedia și devine mai agitat. El o părăsește imediat pe Adana să-l vadă pe Yaman și vine la Yaman. A doua zi dimineață, Ferit îl sună pe Aisha. Când spune că are un caz cu Tanem în timpul zilei, Aisha vrea să participe la audiere. Deci Ferit este foarte surprins de această situație, gelozia lui Aisha îi face plăcere. Între timp, Azade spune că vor veni și vor face cumpărături pentru ca Aisha să vină la conac. Deși Aisha nu este foarte dispus, Ferit îl convinge pe Aisha. Apoi vorbește cu mama lui. Spune că o înțelege foarte bine pe mama lui, mai ales după ce a făcut tatăl său, pentru că și el a trecut prin aceleași lucruri. De aceea spune că orice ar fi, mama lui va fi alături de el în fiecare decizie. Între timp, Shahin Afk și Mirza vorbesc între ei despre Aisha. Shahin Afk nu vrea să împărtășească noile planuri cu Mirza. Între timp, Sinan și Ferit vorbesc despre compania lor. În timp ce vorbesc Mirza și Shahin Bey, vine și Aisha. Apoi, când spune că merge la Antakya, Mirza vrea să plece. Cu toate acestea, Aisha nu vrea să meargă cu Mirza. Shahin Bey intervine și spune că va părăsi chiar Aisha. Între timp, Yaman și-a venit în fire și primul lucru pe care îl face este să-l vadă pe Hande. Hande abuzează de sentimentele lui Yaman spunând că vrea să iasă. Cu toate acestea, Yaman nu poate face nimic și Hande se înfurie foarte tare. Imediat vin asistentele și o duc pe Hande în camera ei. Tocmai când au de gând să împuște sedativul, vine doctorul și spune că nu trage. Apoi, când îi spune lui Hande că este însărcinată, Hande este foarte fericită și îl îmbrățișează pe gâtul doctorului. Între timp, Shahin Bey l-a adus pe Aisha la conac. Când Aisha îi spune lui Shahin că înțelege totul, Shahin Bey este foarte surprins. Deci crede că la început vorbește cu Mirza sau Elif. Shahin Afk este ușurat când Aisha îi cere să mă protejeze pentru conștiința ta. Apoi Aisha se duce la conac. Shahin Afk, în schimb, îl vede pe Azade Ham înainte de a părăsi conacul. Azade Ham este divorțată de Adnan și își amintește trecutul când vine la conac. Între timp, își ia inelul de pe deget și îl aruncă. Shahin Bey, în schimb, ia inelul și îl pune în mâna lui Azade și se uită în ochii lui Azade și spune că viața curge. Azade Han se enervează și intră imediat în conac. Apoi aleg bijuterii și rochii de mireasă cu Aisha. Totuși, totul se întâmplă așa cum vrea Azade și Aisha nu se pronunță. Ferit, în schimb, a părăsit cazul cu Tanem. După ce a vorbit cu Aisha pe drum, Aisha îi cere să se întoarcă imediat acasă. Hande o sună pe Betul și o informează că este însărcinată. Între timp, Azade Ham o sună pe Aisha și se întreabă cât de mult o iubește pe Ferit. Aisha, în schimb, îi spune lui Azade Ham că orice s-ar întâmpla, o iubește pe Ferit și că va lua un nou început, dar Azade Ham îl amenință implicit pe Aisha. Când Ferit vine acasă, vede starea lui Aisha și realizează că există o problemă cu mama lui. Când s-a gândit prin ce trece în conac, i-a dat ceva drept doamnei Azade. Când îi împărtășește gândurile cu Ferit, Ferit spune că vor trăi împreună indiferent de ce s-ar întâmpla și că vor găsi adevărul și se vor iubi foarte mult, chiar dacă vor greși. În cele din urmă, Aisha îi spune lui Ferit că iau putere din dragostea ta și acum m-am completat cu tine. Între timp, când a auzit ce s-a întâmplat de la Betul Hande, i-a spus lui Yaman că va divorța acum. Când Yaman îl întreabă de ce s-a răzgândit, Betul îi spune lui Yaman ce s-a întâmplat. Yaman este foarte surprins să audă că Hande este însărcinată. În primul rând, nu vrea să creadă.
Cu toate acestea, Betul spune că a aflat că este sigur și iese din casă. Între timp, Mirza vorbește despre Aisha cu Elif. Elif a înțeles sentimentele lui Mirza și a avertizat-o despre Ferit. Timpul lui Elif se scurtează pe zi ce trece. Este foarte obosit, mai ales din cauza bolii. Când Yaman aude de la Betul că va avea un copil, vine imediat la Hande. Yaman a fost foarte mulțumit de această situație. Ea continuă să creadă tot ce spune Hande. Înrucât Shahinavuk vede situația lui Elif, nu mai suportă. Vrea să ia riniul lui Elif cât mai curând posibil. A doua zi se organizează seara cu hena pentru Aisha. Hena se aplică atât pe Ferit, cât și pe Aisha în timpul nopții. Apoi vine Ferit și îi deschide chipul lui Aisha și noaptea continuă. A doua zi au început pregătirile pentru nuntă. În timp ce Aisha urmează să părăsească casa din Adana pentru coafor, Shahin Bey le cere să le fie amenajat un loc special și să meargă cu șoferul său. Deși Aisha vrea să rămână cu Bedia, Shahin insistă și Elif trebuie să accepte. Aisha vorbește cu Ferit pe drum. Între timp, Shahinavuk și-a pus în practică planurile cu privire la Aisha. Adnan vrea să recupereze toate acțiunile pe care le-a transferat lui Yaman. Cu toate acestea, Yaman îi spune lui Adnan că acum știe totul. Și spune că nu va da nimic înapoi. Adnan este surprins de ceea ce a auzit. Cu toate acestea, Yaman a făcut toate planurile. Între timp, Bedia devine foarte îngrijorată când Aisha nu se întoarce. Îl informează imediat pe Shahin Bey. Cu toate acestea, Shahin Bey și-a pus planurile în practică. Când Elif merge la bunicul ei să-l întrebe despre situație, înțelege ce vrea să facă Shahin Bey. Chiar dacă îi strigă bunicului că nu vrea, Shahin Bey îi cere lui Elif să se pregătească și să plece imediat. În timp ce toate acestea se întâmplau, familia Ferit și Sancaxade au venit la ușă, așteptând-o pe Aisha. Între timp, Shahin Bey și Elif erau pregătiți să plece din spate. Totuși, tocmai în acest moment, ușa se deschide și Aisha iese. Shahin Bey este șocat să-l vadă pe Aisha. Mirza a salvat-o pe Aisha de bărbatul care a dus-o la cabinet în loc de coafor. Când Shahin Bey își dă seama de asta, se duce acasă și o plesnește pe Mirza. Mirza îl liniștește însă pe Shahin Bey spunând că acest lucru nu se poate întâmpla și că Ferit nu îi va părăsi dacă o vor face în ziua anunții. Între timp, Ferit este foarte impresionat când o vede pe Aisha în rochie de mireasă. I-a pregătit și o surpriză pentru Aisha. Îl va scoate pe Aisha din casa lui cu calul pe care îl iubește, Fertna. Aisha se urcă pe cal și se duce la mașină. Apoi trec la nuntă și începe nunta. Își fac primul dans și se logodesc. Între timp, Mirza nu a fost deloc fericită când Ferit și Aisha s-au căsătorit. Aisha și Ferit sunt acum căsătoriți și căsătoriți. Și începe distracția. Între timp, Adnan vine la nuntă foarte devastat. Tocmai când intră în sală, leșină și cade la pământ, iar Aisha îl vede și o anunță imediat pe Ferit. Am ajuns la finalul videoclipului nostru deocamdată. De asemenea, puteți împărtăși videoclipul nostru cu prietenii tăi, astfel încât aceștia să poată urmări ce s-a întâmplat în Heartwound. Ne vedem în următorul videoclip. Să ai grijă de tine! La revedere!